Salutare, dragi prieteni! Din păcate, așa cum am văzut ieri, Donald Krasnov Trump nu se dezminte. După ce a declarat și a făcut o postare publică, o să vă arăt imediat, Donald Trump, Zelensky, președintele Zelensky, reacționează și spune miercuri, răspunde la declarațiile președintelui Trump, care i-a reproșat că nu recunoaște supremația rusă în Crimea, anexată ilegal de Rusia în 2014, spunând că, fără a face nicio referire la reproșurile care au fost adresate de Trump privind Crimea, Zelensky a atașat în postarea sa făcută pe X o declarație a Departamentului de Stat al SUA, semnată de fostul secretar de stat din primul mandat al lui Trump la Casa Albă, Mike Pompeo, în care Washingtonul denunță și refuză să recunoască anexarea Crimeei de către Rusia din posesia Ucrainei. O să vă mai citesc ceva și apoi trecem să vă arăt despre ce e vorba, pentru că mi se par lucruri foarte grave ce s-au întâmplat în ultimul timp. Ce s-a întâmplat după ce rușii au pierdut depozitul 51, numărul 51, după ce rușii au pierdut acest arsenal imens de rachete și de muniții de la Vladimir ieri, ucrainenii spun că rușii s-au răzbunat. Și cum s-au răzbunat rușii? Bineînțeles, decât pe populația civilă se răzbună Rusia. Așa cum vedem, în urma atacului de la Kiev, 9 persoane au fost ucise și 70 au fost rănite, inclusiv 6 copii. Dar eu vreau să vă arăt prima dată altceva. Ce spune Krasnov Trump? Asta e foarte interesant. În viziunea domnului Mihai Răzvan Moraru, care spune că forța vine tocmai din capacitatea ta de a nu abuza de puterea pe care o ai. Donald Trump a demonstrat și astăzi că are putere, dar nu forță. Amenințările la adresa Ucrainei de a dispărea ca țară dacă nu cedează teritorii către Rusia sunt o mojicie cum rar am mai văzut în viața asta din partea unui stat care se vrea nu doar o mare țară, adică Statele Unite ale Americii, dar un lider global, dar și un lider global, da? Credința sa este că Ucraina nu are decât viitor sub talpa Rusiei, căreia trebuie să-i accepte orice. Păi acolo am fost și noi, nu doar pentru 3 ani, ci pentru peste 4 decenii. Rusia ne-a luat teritorii, dar nu a fost suficient. Ne-a călcat în picioare independența, democrația, demnitatea și viitorul. Bunicii noștri au trăit în foamete, au murit în închisori, au pierit prin lagărele din Siberia sau au fost umiliți în propria țară, pierzându-și dreptul la muncă, bunurile și libertățile. De exemplu, bunicul meu și-a pierdut tot pământul. Bunicul meu fiind un chiabur care avea 10 de hectare și a pierdut tot pământul. Bunicul nevestei mele, care au fost lideri țărăniți la Oradea, a mers 7 ani la canal. A fost avocat. Din biroul de avocatură l-au luat și l-au dus direct la canal. Asta după ce făcuse războiul și fusese pe ambele, și în est și în vest, pe ambele fronturi. La fel și bunicul meu fusese pe ambele fronturi, și în est și în vest. Da? Asta s-a întâmplat, oameni buni, ca să nu avem nicio emoție, ce vrea să facă Rusia. Da, eu, acum, sincer, nu de Rusia mă mir, și nici nu mă mir nici măcar de Trump. Zic să dăm așa un ochișor la domnul Aliur Musaev. Știți cine este Aliur Musaev? Am tot povestit. Este fost șef la KGB, Kazakhstan, înainte de în anii 80-90, înainte de căderea în 92 uitați, aici vedeți foarte bine toată istoria acestui Aliur Musaev, ca să știm despre cu cine vorbim. E din Almaty și trăiește în Viena, din câte am văzut.
Și ce spune Alnur Musaev, care spunea despre Donald că este și Krasnov, nu doar Trump. Chiar și în timpul primului mandat al lui Trump, ca președinte al SUA, mulți foști oficiali ai serviciilor secrete naționale din Regatul Unit, SUA și Rusia, au avertizat că el lucrează pentru Rusia. Cu toate acestea, cei mai mulți oameni la acea vreme au crezut că era de necrezut. Astăzi, când Trump Krasnov trădează în mod deschis Rusiei interesele SUA, nimeni nu mai poate face nimic. Și postează ceea ce a spus Glenn Carl, fost lider național CIA, ofițer de inteligență CIA, responsabil pentru evaluarea pericolelor străine. My assessment is that Trump is actually working directly for the Russians. Expertiza mea este că Trump lucrează direct pentru ruși. Omul ăsta spunea în 2017, așa cum se vede în 21 decembrie 2017, spunea Glenn Carl. Da? Deci, nu este niciun dubiu că, iată ce se întâmplă. De ce a cerut Krasnov Trump? De ce a cerut Krasnov Trump ca ucrainenii să renunțe la Crimea și la toată acea zonă? Așa, asta am vrut să vă arăt, pentru că mi se pare foarte, foarte interesant. Harta aceasta, da? Dacă se vede destul de bine, o să... Așa, se vede foarte bine și aici este postarea lui Trump, da? Postarea lui Trump care se comportă ca și un fost KGBist, actual FSBist. Din păcate, pentru că ne doare foarte mult, noi suntem în estul Europei și știm foarte bine cu ce se ocupă rușii de decenii, de secole. Ne-au călcat țara ca idee de 13 ori în ultimii 200 de ani, în ultimele 2 secole. Și mergem pe știrea asta până la urmă. CNN spune: Europa crede că SUA vor să anunțe acord de pace înainte de cele 100 de zile de la președinția lui Trump. Incredibil. Statele Unite, doar pentru așa, ca să se umfle în pene și să arate cine este el. Statele Unite încearcă să negocieze un acord de pace între Rusia și Ucraina în primele 100 de zile de la investirea, mai bine zis, a președintelui Trump, a declarat un oficial european cu referire la un interviu CNN. Potrivit sursei CNN, în contextul inițiativelor de pace ale SUA, nu s-au înregistrat încă multe succese, dar cu siguranță există sentimentul că SUA insistă să încheie un acord în termen de 100 de zile. A doua administrație Trump va marca 100 de zile la 1 mai, pe 1 mai, deci foarte, foarte curând, într-o săptămână. În ceea ce privește Crimea, așa cum a spus oficialul european, este greu de imaginat într-un alt acord decât în statutul său actual. Dar acest lucru este clar dificil pentru Zelensky. Anterior, a fost raportat că administrația Trump a înmânat Ucrainei un document de o pagină săptămâna trecută, despre care v-am spus și în materialul trecut, care a fost prezentat ca o propunere finală, bine că nu ca o soluție finală de pe vremea lui Hitler, pentru un acord de pace. De fapt, ăsta este și un ultimatum american, ce s-a întâmplat acum. Un ultimatum american care sună ca și o soluție finală, un ultimatum împotriva unei victime, împotriva Ucrainei, nu un ultimatum împotriva unui stat terorist agresor, Rusia. Printre altele, SUA sunt gata să recunoască controlul Rusiei asupra Crimeei ucrainene și să ușureze sancțiunile împotriva Moscovei. Da? Ca să nu mai avem niciun dubiu cu ce se ocupă America, de cine este condusă America astăzi. Vedem, de fapt, ce au făcut rușii, care s-au răzbunat pentru pierderea celui mai mare depozit de armament. În noaptea de 24 aprilie, Kievul a fost supus unui atac combinat al rușilor. Se cunosc că 9 morți și peste 70 de răniți, inclusiv 6 copii și o femeie însărcinată au căzut victime. Primarul Kievului, Klitschko,
spune că medicii au internat deja 21 de victime, printre acestea se numără și 3 copii și o femeie însărcinată. Începând cu orele 2 și 27 dimineața, primarul a raportat 12 victime în capitală ca urmare a unui atac inamic. Potrivit lui Klitschko, districtul Sviatoșinski a suferit cel mai mult. Incendiile au avut loc în 6 locații, există pagube. Și vedem în această imagine pierderile rusești în ziua 1156 a războiului, la data de 24 aprilie. 1060 de militari, 3 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 49 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Iar lista completă cu pierderile rusești la data de 24 aprilie se vede aici în această imagine. Un articol foarte, foarte interesant a celor de la Kyiv Independent. Ucraina nu are opțiuni mari dacă Trump recunoaște Crimea drept rusească. Deci, din păcate, oameni buni, suntem la mâna unui agent de influență al Rusiei, la mâna lui Krasnov Trump. Nu doar Ucraina, ci întreaga Europa de Est, din păcate. Și depinde foarte mult de ceea ce vor decide țările din Europa de Vest, dacă vor continua, și eu cred că vor continua să ne susțină, pentru că de Europa de Est ține și siguranța Europei de Vest și bunăstarea Europei de Vest, și cred că deține și de noi ce alegem la aceste alegeri, dacă ne alegem un șarlatan, un trădător, un agent de influență rus, George Simion, sau alt agent de influență rus, Victor Ponta, sau ne alegem cât de cât un candidat imperfect, că nu poate să fie nici Nicușor, nici Antonescu, nu pot fi niște candidați perfecți. Elena Lasconi, din păcate, nu mai se califică, nu are nicio șansă să se califice în turul 2, este sub 10%. Așa că vom alege între doi oameni care au două găști în spate, să fim serioși că și Nicușor Dan are o gașcă în spate. Tind să votez mai repede cu gașca lui Nicușor, care mi se pare mai puțin nocivă decât gașca din spatele lui Antonescu, dar asta este altă problemă. Nu o să vă fac nicio recomandare de vot. Vă voi recomanda, așa cum v-am mai spus, pe cine să nu votați. Nu votați cu George Simion și nici cu Victor Ponta. Ucraina se confruntă cu o răscruce în lupta sa împotriva invaziei pe scară largă a Rusiei, posibilitatea de a fi forțată să respingă un acord de pace nefavorabil, fiind impusă sub o presiune uriașă din partea SUA. Linia roșie pentru Kiev ar putea fi o propunere raportată a Casei Albe care ar oferi Rusiei recunoașterea de drept a Crimeei ca teritoriu rusesc, o mișcare care ar pune capăt a mai mult de un deceniu de consens bipartizan care respinge anexarea pe baza unor norme internaționale de lungă durată. Deci Statele Unite ale Americii este gata să dea foc la toate înțelegerile, la toate reglementările, la toate înțelegerile și reglementările internaționale care au fost baza păcii de peste 50 de ani, chiar spre 70 de ani, da, în Europa. Sub Trump, declarația Crimeei a fost semnată în timpul primului său mandat din 2018, în care Statele Unite nu au recunoscut Crimeea ca parte a Rusiei, a declarat pentru Kyiv Independent Volodymyr Ariev, un parlamentar al Partidului Solidarității Europene. Dacă SUA încalcă această declarație pe care a făcut-o ea însăși, se vor prezenta ca un partener nesigur la nivel mondial și vor deschide cutia Pandorei la nivel global. Adică și China va putea să solicite Taiwanul la un moment dat, nu? De ce nu? Dacă nu se mai respectă nicio înțelegere și o reglementare internațională. Ucraina se află într-o poziție extrem de frustrantă, care a făcut tot ce a cerut SUA de când procesul de pace a început cu seriozitate, dar acum se confruntă cu cerințe care sunt probabil imposibile.
Pe 11 martie, Kiev a semnat un armistițiu de 30 de zile propus de către SUA și a luat măsuri pentru semnarea unui acord cu Washingtonul după ce Trump a întrerupt partajarea armatei și a informațiilor în urma unei mustrări acum infame a lui Zelensky în biroul oval din februarie. Rusia a refuzat să fie de acord cu o încetare totală a focului și a continuat atacurile devastatoare împotriva civililor ucraineni, dar Casa Albă nu a aplicat nicio sancțiune sau presiune pentru a-i determina să oprească această barbarie a Rusiei. De ce? Donald Krasnov Trump. În ciuda acestui fapt, SUA promovează acum un acord de pace care răsplătește războiul de agresiune al Rusiei și dezlipește Ucrainei teritorii fără garanții de securitate care ar putea împiedica Moscova să declanșeze un alt viitor război. Această frustrare a fost evidentă pe 23 aprilie, când Zelensky a spus că Ucraina insistă asupra unei încetări a focului imediată, completă și necondiționată. Aceasta a fost propunerea prezentată de către Statele Unite pe 11 martie acestui an și a fost absolut rezonabil, a spus Zelensky. Acest lucru este absolut posibil doar numai dacă Rusia este de acord și oprește uciderea. Fără niciun semn că Rusia se va înscrie pentru o încetare totală a focului, propunerea SUA este singurul, the only game player din oraș, singurul jucător din oraș, dar este încălcată împotriva Kievului de la început. Și aici avem întreg materialul, întreaga informație, o să vă traduc, o să vă las linkul în comentarii pentru a vedea tot istoricul acestui așa zis acord de pace și iată la ce ajunge de fapt Donald Trump. Donald Trump ajunge la o ialtă 2. Mergem mai departe la hărțile Deep State pentru ziua de 24 aprilie și vedem sudul Ucrainei. În acest moment, așa cum se poate vedea, nu au existat mișcări de amploare. În zona Pokrovskului, la nord de Pokrovsk, așa cum vedem, rușii au reușit să ocupe în ultimele 24 de ore o suprafață de aproximativ 2 km pătrați, așa cum se vede din această imagine. De asemenea, rușii au mai ocupat în jur de 1 km jumate pătrat la nord de Suca Balca, așa cum se vede din această hartă, pe malurile râului Toreț, și au mai reușit să ocupe în zona Torețcului, așa cum se vede. Aici, hai să nu exagerăm, asta înseamnă 1 kilometru, ca să ne dăm seama că nu este o zonă foarte mare ocupată de către ruși. Vedem aici, asta e 1 kilometru, iar aici au ocupat câteva sute de metri pătrați, mii de metri pătrați, nici o jumătate de kilometru, așa cum se poate vedea pe scara metrică. Torețcu, deci, a suferit ușoară modificare în sud. În Ceasov, iar, așa cum se poate observa, nu au existat modificări ale fronturilor, iar mai la nord, așa cum se poate vedea, de asemenea, frontul este destul de stabil. În zona Vovceanskului, de asemenea, nu există modificări, iar sunt foarte curios să văd la nord de Sumă, în zona aceasta, în zona Kurskului, ucrainenii încă dețin teritorii. Este vorba despre o suprafață între 15 și 20 de kilometri pătrați. Trecem la evaluarea campaniei ofensive în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la 23 aprilie.
Cu principalele știri, Statele Unite au prezentat recent Ucrainei o propunere în 7 puncte pentru a pune capăt războiului din Ucraina, în care Statele Unite vor recunoaște Crimea ca parte a Rusiei și vor permite forțelor ruse să continue să ocupe părți semnificative din sudul și din estul Ucrainei, lucru care este foarte, foarte grav și care discreditează la nivel internațional Statele Unite ale Americii. Rapoartele disponibile despre conținutul propunerii SUA sugerează că acesta marchează o schimbare bruscă și substanțială în strategia administrației Trump de a pune capăt războiului din Ucraina. Cum? Pedepsind victima, nu agresorul. Aici avem întreaga informație. Oficialii ucraineni au reiterat angajamentul continuu al Ucrainei față de propunerea SUA din martie 2025 de încetare totală a focului ca parte a eforturilor de a obține o pace durabilă. Oficialii ruși au respins aspecte ale planului de pace raportat de către Trump. Înalți oficiali americani, ucraineni și europeni au purtat discuții bilaterale și multilaterale despre sprijinul pentru Ucraina și încheierea războiului de la Londra pe 23 aprilie, dar oficialii au anulat discuțiile multilaterale programate la nivelul ministrului de externe. SUA și Ucraina continuă să ia măsuri pentru semnarea unui acord comun cu minereuri. Cred că nu o să mai fie semnat niciun acord dacă Statele Unite ale Americii fac Ucrainei această ialtă 2. Forțele ucrainene au efectuat probabil o lovitură cu drone împotriva zonei economice speciale Alabuga din Republica Tatarstan, unde Rusia adună drone Shahed furnizate de Iran. O știre interesantă. Nu știm dacă este, spun pentru că este probabil o lovitură, până când nu este cert și nu avem dovezi clare, nu o să o dăm ca o certitudine. Rusia continuă să folosească arme chimice împotriva forțelor și civililor ucraineni, încălcând convenția privind armele chimice, la care Rusia este semnatară. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Belgorodul, Kurskul, Svatove Kremina, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Apreciez mult acest lucru.